Bun regăsit, domnilor și domnilor, din nou împreună, în direct, live, Reper 24. Ne bucurăm să fim împreună cu o temă interesantă și de actualitate pe care o vom trata cu maxim interes și, desigur, cu o voce avizată, cred că cea mai avizată voce care să ne vorbească despre problemele cu care se confruntă societatea despre care vom vorbi, o societate importantă pentru toți cărășenii și toți locuitorii acestui județ și cu care cu siguranță interacționați activ lunar. Mai întâi de toate, dați-mi voie să mulțumesc încă o dată sponsorilor acestei emisiuni, fără de care nu am putea realiza emisiunea noastră: Market Gradimex, Adcris Invest, Rockerzin, Roseba Trans, Absolut Auto Via Nord, Super Clean și Del Centro. Vă mulțumim că ați rămas consecvenți și susținători ai emisiunii Live Reper 24. Alături de noi, și îi spunem pe această cale bun venit și bună seara, domnului director general al societății Aqua Caraș din Reșița, Caraș Severin. Bună seara, vă spun și eu dumneavoastră și privitorilor dumneavoastră și bine v-am găsit. Domnule Nicolae Miu Ciobanu, ați ocupat de-a lungul timpului o serie de funcții publice importante, unde, s-o recunoaștem, ați făcut față cu brio din datele pe care le deținem, cadru militar de-a lungul timpului, nu, șef adjunct al Poliției Caransebeș, actualmente sunteți în rezervă, comisar, șef, nu? În Da, rezervă. da. Ulterior, director al Inspectoratului Teritorial de Muncă, ITM-ul, cum este el cunoscut, prefect al județului Caraș Severin, o funcție onorantă, iar astăzi director general al societății Aqua Caraș. Sunteți un manager care se adaptează din mers sau aceste funcții necesită un studiu aprofundat și o asumare în fiecare poziție? Cred că sunt un manager care se adaptează din mers. Ca să poți să te adaptezi, consider că trebuie să ai cunoștințele necesare ca să poți să faci față provocărilor din aceste funcții și dacă nu ești devotat cauzei pentru care optezi la un moment dat și pregătirea individuală pentru a face față acestei funcții, nu poți să faci față. Eu cred că sunt unul dintre cei care mi-a plăcut să fac performanță în toate funcțiile pe care le-am ocupat și vreau ca după ce plec din aceste funcții și după ce am plecat să se poată spune că am făcut ceva, am lăsat ceva în urma mea și să pot să fiu mândru de ceea ce am realizat acolo. Apropo, astăzi a fost instalarea unui nou subprefect, este vorba de domnul Cătălin Hogea. Și apropo de, mie îmi place să vorbesc și de oamenii care au fost înainte de cei care sunt astăzi în funcție. Domnul Sebastian Pure, cu referire directă la dumneavoastră, din ce am înțeles, bineînțeles, într-un cerc mai restrâns, a spus că a fost cea mai bună experiență și Nicolae Miu Ciobanu a fost prefectul perfect în postura pe care a ocupat-o. Deci un om care nu avea nici apropiere de zona politică, mă rog, roșie, nu avea de ce să vă facă sau să vă înalțe, eu știu ce, elogii. Deci pur și simplu a fost o constatare a unui om care a lucrat cu mai mulți prefecți de-a lungul timpului. Eu mă bucur că domnul Pure Costul, subprefect, are aceste aprecieri vis-a-vis de persoana mea. Domnul Pure a venit subprefect în momentul în care eu am fost eliberat din funcția de subprefect și am fost numit în funcția de prefect. Am făcut echipă împreună cu dânsul un an de zile, aproape un an de zile, și am reușit să facem o echipă. Dânsul a fost persoana care de fiecare dată s-a consultat și de fiecare dată mi-a cerut părerea. Eu cred că a avut ce să învețe de la mine pe acest segment de activitate, având în vedere că eu ocupasem anterior funcția de subprefect de un an și vreo 2 luni de zile și mă bucur că îmi face această apreciere acum. Ce vă spuneam înainte, faptul că după ce pleci
și părăsești funcțiile să existe cineva care să aprecieze efortul. Asta, efortul înseamnă că ai făcut ceva acolo și... Domnule Ciobanu, tranșant și direct, cum ați găsit, sunteți instalat de la finalul noiembrie, dacă nu greșesc, 2017, din 4 decembrie, deci da. Chiar în ultima lună a lui 2017, anului precedent, sunteți directorul general al societății. Cum ați găsit această societate? Așa, pe analitic, dacă vreți, pe să o facem cât în sinteză, cum doriți dumneavoastră, pentru că cred că subiectul e unul atât de larg încât ați putea vorbi vreo două zile. Sincer vă spun, în momentul în care m-am hotărât să mă scriu la concursul pentru funcția de director general, cunoșteam câte ceva despre această societate. Societate care, după cum știți toți, este operatorul unic regional de apă și canal din județul Caraș-Severin. Spun că cunoșteam câte ceva, în sensul că știam că se confruntă cu anumite probleme. Multe din aceste aspecte le cunoșteam din perioada în care am fost prefect, pentru că și atunci au avut o sincopă mare în activitatea lor și am încercat ca să găsim soluții, pentru că acea sincopă, de fapt, le-a și dus la executare silită din partea NAF-ului, care le-a valorificat o bună parte din utilajele cu care își desfășurau activitatea. Dar, spun că cunoșteam o parte din probleme cu care se confruntă. Sincer, n-am știut că voi găsi această situație deosebit de încurcată, pot să-i spun așa, având în vedere situația economico-financiară, că asta e cea mai importantă. Pe lângă situația economico-financiară deosebit de grea, prin care trece această societate, este și lipsa aproape totală a utilajelor necesare desfășurării activității, pentru că una din sarcinile majore, având în vedere contractul de delegare care este făcut de către Asociația de Dezvoltare Intercomunitară către Aqua Caraș, este de a asigura servicii de calitate și operativitatea acestor servicii către clienții noștri cu care avem contract. Este o problemă deosebită lipsa acestor dotări, pentru că în momentul de față, ca să putem să rezistăm și să acoperim toată area de activitate și mai mult decât atâta, să facem față solicitărilor zilnice, a trebuit să organizez un compartiment de specialitate la nivelul municipiului Reșița, care să acționeze la solicitări în tot județul. Vă dau un singur exemplu, lipsa utilajelor grele a buldo-excavatoarelor ne-a făcut ca să cheltuim până în momentul de față, de fapt, nu s-a mai cheltuit de când am ajuns la societate, mulți bani prin închirierea, pentru că sunt sume grele care trebuie achitate. Spun, am făcut o concentrare la nivelul Reșiței, unde am adus toate mașinile și utilaje de specialitate, respectiv vitanjele, gomele, microexcavatoarele astea de săpat, și le deplasăm în județ unde avem nevoie, în fiecare oraș, printr-o programare riguroasă și în acord de priorități, ca să putem să facem față acestor priorități. Câte vidange ați avea cu care puteți opera la ora asta și care fac față nevoilor stringente, urgente? Da, în momentul de față avem 3 vitanje care le putem folosi, dar din care nu avem decât 2 ale societății noastre. Avem împărțită una pe zona Moldova Nouă, una pe orașul Bocșa și mai avem una pe Reșița, care acționează și pentru Caransebeș, Oțel Roșu și Băile Herculane, pentru că mai avem o vitanje care e fabricație din 1952 și care nu mai putem repara, pentru că trebuie să o punem undeva la expoziție, la muzeu, nu poate să mai facă față nevoilor actuale și mai ales uzurii exagerat de mari. Am avea nevoie de o dotare cel puțin câte o vitanje pe fiecare localitate, pentru că trebuie să fim pronți atunci când se întâmplă, să le spunem, evenimente și să înfundă canalele și nu putem să intervenim când este necesar. Domnule director general, simt că prin deciziile pe care le-ați luat, decizii care să resusciteze până la urmă societatea, să o recunoaștem,
Cred că v-ați făcut și mulți prieteni, așa cu ghilimele de rigoare, în sensul că sunteți un om care penalizează nemunca, din ce înțeleg eu. Sigur, mi-a făcut și mulți prieteni cu ce dumneavoastră între ghilimele, dar este momentul în care... E momentul adevărului. Adevărului în care eu las această societate ca director general, fiind în baza unui mandat și având niște criterii de performanță stabilite de Consiliul de Administrație, ca să pot să ating acele criterii, sau acele nivele la criterii de performanță, trebuie să gândesc cu capul și nu cu sufletul. Trebuie să mă comport ca și când aș fi într-o societate privată și această societate ar fi a mea, pentru că dacă nu gândesc în acest mod și oamenii cu care o să am colaborare, colegii mei cu care voi lucra, nu vor gândi în acest mod, va fi aproape imposibil ca să putem să ieșim la liman și să putem să supraviețuim, pentru că această societate strategică și este obligatorie funcționarea ei în județul nostru, având în vedere serviciile pe care le prestează. Deciziile legate de modificarea organigramei, să spun așa, au luat în considerare faptul că mai mulți angajați ar trebui să plece. Cum a fost această... Trebuie concediat. Sau dacă nu neapărat concediați, unii pleacă pe cale naturală, alții... Nu. Sigur, este vorba de concediere colectivă. După ce am analizat posibilitățile financiare ale societății, a trebuit să găsesc niște soluții rapide de reducerea cheltuielilor. Și ca să vă dau un exemplu, ce m-a determinat să ajung la această măsură a concedierii colective, care, sincer vă spun, nu mă bucură, că eu sunt cel care am sosit în societate și după o perioadă scurtă de timp de când sunt la conducere să iau această decizie, m-au făcut să iau în calcul și unele aspecte legate de procentul cheltuielilor al întregii societăți, în care aproape 80% din toate veniturile pe care noi le încasăm în momentul de față se duc pe cheltuielile salariale. Mai mult decât atâta, făcând o comparare cu statistica care există la nivel național în ceea ce privește operatorii de regional de apă și canal, prețul metru cub de apă se reflectă în județul nostru, în jur de 78% din cheltuielile din metru cub de apă sunt cheltuielile cu personal, ceea ce mi se pare că este absolut inadmisibil, până în vedere că media la nivel național de această cheltuială este în jur de 52%. Deci noi suntem cu mult peste media națională, având în vedere faptul că noi suntem un județ în care în cele mai multe orașe apa la noi vine prin gravitație și nici de cum prin pompare, având în vedere că sunt județe care au forate puturi și de unde pe baza unui consum energetic mare față de ce avem noi, trag apa și o pompează și ca să asigure presiunea necesară. Deci, o secundă, vă rog, domnule Ciobanu, domnule director, atunci când apare subiectul ăsta din partea cetățenilor, care, mă rog, apare în tot felul de grupuri de Facebook, pe postări, pe comentarii, că am avea cea mai scumpă, sau suntem în topul cu cea mai scumpă apă la metru cub, da, apă potabilă. Trebuie să recunosc că județul Caraș-Severin, la nivel național, printr-o statistică centralizată, se situează pe locul 3-4, unde mai este un județ care are asemănător și aproape identic cu prețul nostru, în ceea ce privește costul tarifelor și prețurilor la apă și canal. Nu cred că este normal, pentru că în momentul în care eu am preluat mandatul de director general, foarte mulți din exterior, care se grăbeau să-mi dea sfaturi, a spus, este o soluție ieftină, mărești prețul la apă și la canal, după care poți să începi să îți faci calculele matematice în ceea privește situația economică și financiară a societății. Cu alte cuvinte, să mergeți spre locul întâi, ca da, să nu fiți da, pe 3-4 ca și prețuri. Eu m-aș bucura ca în mandatul pe care îl am să reușesc să-mi duc... Să ieșiți din top 10, dacă s-ar putea. Să duc la finalitate proiectele pe care încerc acum să mi le creionez și să pot să fac o reducere a prețului la apă și canal, pentru că
După cum vă spuneam, nu mi se pare normal ca noi, un județ cu multe situații în care apa vine prin gravitație și nu vine prin... Dar așa, ca să vă dau un singur exemplu, prețul apei în județul nostru e influențat și de niște paradoxuri. De exemplu, în municipiul Reșița, apa este alimentată printr-o conductă care este în proprietatea fostului CSR TMK-ului și pentru care Aqua Caraș plătește o ghirie lunară de aproape 1 miliard și ceva de lei, numai pentru simplu fapt că circulă acea apă prin acea conductă. Și asta nu se poate remedia. Ați ajuns la un dialog cu domnul Romulus de la TMK sau cu, mă rog, decidenții din această societate. Nu putem. Nu mi se pare normal deloc. Sigur, nici nu putem să ajungem la o discuție, pentru că, acum știți și dumneavoastră, TMK este o firmă privată, este cu... Și interesul este să obțină profit până la urmă. Sigur, ce constat eu acum, că deși s-au făcut multe proiecte pe fonduri europene, cred că asta trebuie să fie prioritară pe aceste fonduri și să fie construită, dacă nu se ajungea la o soluție, o conductă pe care să o gestionăm noi și să fie a noastră, să nu mai plătim acel preț atât de mare. Considerați că e o înțelegere tacită între fosta conducere acum? Nu este o înțelegere tacită. Acum, în sistemul privat, fiecare caută să-și găsească prețul, mai ales când are, știți cum zice, singura variantă pe care o are la dispoziție Aqua Caraș ca să poată să producționeze uzina de apă cu apa brută pe care noi o aducem. Nu avem cum să discutăm, fapt pentru care să știți că este un proiect european acum la care suntem într-o fază de precontractare. Deja alarteri, am primit o adresă la Ministerul Fondurilor Europene și ne s-au solicitat o grămadă de documente pe care trebuie să le punem la dispoziție într-un termen foarte scurt, să putem să ajungem la semnarea contractului de finanțare în care pe Reșița avem proiectat această conductă să fie propria noastră și să nu mai avem probleme cu chiria, care din punctul meu de vedere este foarte mare și ea contribuie la acel preț din top 2-3 la nivel național. Da, domnule Ciobanu, deci probleme sunt. Auzisem un... Vedeți, pentru faptul că dumneavoastră n-ați ieșit foarte des, până când nu ați avut datele probabil necesare și o analiză exactă a subiectului numit Aqua Caraș, nu ați ieșit încă în presă cu declarații. Pe de o parte, cred că ar trebui apreciată atitudinea asta, pentru că sunteți un profesionist care nu iese la bătaie la prima strigare. Dar e adevărat totuși, domnule director, că au existat și angajați care pur și simplu nu au dat pe la lucru? Ați întâlnit vreo situație de genul ăsta punctuală sau e una generalizată în Aqua Caraș? Și eu am informațiile pe care le aveți dumneavoastră și sunt convins că multe sunt adevărate. Ce pot să vă spun? De când am preluat conducerea acestei societăți, nu mai există niciun angajat care să fie angajat decât de formă și să primească salariul de la societate. Este adevărat ce spuneți dumneavoastră. Încă n-am avut timpul necesar să mă îndrept atenția către aceste aspecte, pentru că problemele prioritare zilnice referitoare la funcționarea normală a societății sunt atât de multe și sunt atât de multe reforme, să le spun reforme, care trebuie făcute în această societate ca să putem să ne descurcăm și să nu suferă clienții noștri, respectiv populația care este arondată și pe care noi o deservim. Ne-ar lua un timp foarte mult ca să ne apucăm să facem investigații și audituri interne, probabil că ar fi necesar și o cheltuire unei sume de bani de care nu dispunem în momentul de față, dar în momentul în care vom avea timpul necesar fizic și, să zic așa, ne vom așeza câte puțin la umbră ca să fim cu garanția că putem să funcționăm în continuare, vom găsi și acele situații în care s-au creat pagube societății. Pe lângă acestea, să știți că sunt multe situații în care cred eu, în momentul de față, că s-au creat pagube societății.
Vă dau un singur exemplu cu situația debitorilor, pentru că, așa, pentru informarea dumneavoastră, în momentul de față, excluzând acel proiect cu fonduri europene, la care o să încerc să vă dau câteva date și despre acest proiect, care este blocat în momentul de față și... Și dacă puteți și niște cifre să ne oferiți, da, ar fi ideal. Oferim și niște cifre. Deci, excluzând datele economice și financiare din acel proiect, societatea în momentul de față are de plătit facturi restante începând din 2015, 2016, 2017, de aproximativ 22-23 de miliarde de lei vechi. Dar, paradoxal, societatea în momentul de față are de încasat de la diversi debitori, debitori care aproape toți sunt clienții noștri la care le-am furnizat apă, aproape 130 de miliarde de lei. Deci, faceți dumneavoastră un calcul, dacă eram riguroși în ceea ce privește respectarea legislației de către toți colegii mei, ce ar fi însemnat să pot să încasez acei bani și să pot să îmi achit clienții față de care avem obligații și față de care avem responsabilități, în semnul că mulți dintre ei au început să refuze să ne facă furnizarea serviciilor sau materialelor de care avem nevoie, lucrând cu noi decât cu facturi proforme, în sensul ca să aibă garanția că își primesc banii și suntem obligați să lucrăm pe acest sistem în momentul de față, pentru că avem nevoie de substanțe chimice pe care le folosim la tratarea apei, fără de care nu putem să furnizăm această apă. Avem nevoie de piese de schimb pentru a menține într-o stare perfectă de funcționare a instalațiilor de auzine de apă și la stațiile de depurare. Și așa, ca o paranteză, referitor la acel proiect, care, după cum știți, a avut o cifră finanțată din fonduri europene de aproximativ 98 de milioane de euro, datorită faptului că nu s-a reușit să se încadreze în termenul stabilit pentru cheltuirea acestor bani, s-a fazat acest proiect în două faze, s-a încheiat prima fază a acestui proiect și în cea de-a doua fază, în luna lui noiembrie, s-a semnat finanțarea, avem finanțare pentru proiect. Asta ar fi ISPA 2, nu? Sau... Da, la care deja de la Comisia Europeană ni s-au aprobat cei 57 de milioane de euro. E un efort al doamnei Crețu, doamnei europarlamentar? Sau a avut și ea un cuvânt în zona asta? Sigur, a avut un cuvânt de spus și doamna europarlamentar, mai ales că noi semnasem deja contractul de finanțare și aveam nevoie de această finanțare. Dar vreau să vă spun că pe acest proiect eu consider că s-au făcut și multe greșeli din partea colegilor mei din cadrul societății, care au atras pentru societatea noastră în momentul de față foarte multe penalități, penalități cu care cei de la fonduri europene nu se joacă, penalități care au rămas în sarcina societății și în momentul de față avem aproape o obligație eșalonată de către ANAF de circa 7 miliarde de lei pe lună din încasările pe care le avem, plătibile în 38 de rate. Mai mult decât atâta, sunt în contabilitate sume de la facturile care sunt neachitate în 2015 până în prezent colosale. Fapt pentru care... Și o grămadă de societăți, probabil, de la cele care aveți de încasat, da, nu? Care probabil se află în insolvență sau chiar falimentate. Adevărat, ce spuneți dumneavoastră, și pentru asta m-a determinat să mă îndrept atenția către deblocarea acestui proiect și cred eu că în timpul scurt de când sunt la conducerea asociației am reușit să fac pași importanți cu ajutorul Consiliului Județean. Am convocat și Consiliul de Administrație de câteva ori în acest sens. Am solicitat și s-a venit adunarea generală acționară de două ori, tot pentru acest motiv. Și Consiliul Județean, până la urmă, a înțeles, fiind acționarul majoritar și autoritatea tutelară a Aqua Caraș, să garanteze, dintr-o hotărâre de Consiliu, cu bugetul propriu de venituri, să putem să contractăm creditul pentru parte de cofinanțare pe care, din păcate, deși proiectul a început cu mulți ani în urmă, nici în momentul de față societatea noastră nu i-a reasigurat. Fără acea parte de cofinanțare de 600, de 6% din proiect, aproape 6 milioane de euro, nu vom putea să deblocăm și constructorii care au lucrat până acum nu se poate să-și primească banii, pentru că decontarea la fonduri europene, când se face, trebuie făcută diferențiat cu contribuția noastră de 6% și contribuția de 2% a
primăriilor. Deci această contribuție nu ar mai fi vina Aqua Caraș. Deci blocajul se datorează și altor factori. Se datorează și altor factori. Vă spun că sunt primării în județ care până în momentul de față, deși investițiile sunt avansate în zonă și după finalizarea investițiilor, proprietarii acestor investiții, rețele de apă, canal, stații de epurare, uzine de apă, rămân în proprietatea consiliilor locale, nu și-au achitat nici măcar un leu din acea contribuție de 2%. Este o problemă pe care eu sper că după adunarea generală acționară cu reprezentanții și primarii care au venit personal la această ședință, au înțeles de importanța și necesitatea deblocării și finalizării acestui proiect, care este strict necesar pentru județul Caraș-Severin, pentru că dacă se va bloca în continuare și nu se va reuși ducerea până la capăt a finalizării proiectului... Dar care e riscul asta? Riscul este foarte mare și riscul, din păcate, nu numai pentru societatea noastră va fi foarte mare, ci va fi și pentru acționari, respectiv consiliile locale, pe raza cărora s-au făcut aceste investiții, pentru că sumele vor fi imputate de reprezentanții fondurilor europene și atunci vor trebui ca cei din consiliile locale, beneficiarii acestor investiții, să plătească contravaloarea tuturor investițiilor făcute până la data respectivă. Dar ar fi păcat, să spun încă o dată, să ajungem la această situație, pentru că contribuția este aproape minoră vis-a-vis de valoarea investițiilor. Faceți un calcul pe, să zicem, pe orașul Caransebeș, care numai stația de epurare, care este finalizată și am recepționat-o, avem facturile în contabilitate și n-am achitat până în momentul de față niciun leu la constructor, iar partea de cofinanțare a primăriei este foarte mică și va rămâne în proprietatea acestora. Da. Vă rugăm pe cei care ne urmăriți și dacă simțiți că subiectul e unul interesant, să interveniți cu întrebări, comentarii, desigur pertinente și la subiectul pe care îl emitem în această seară. Domnul director va încerca să răspundă la întrebările pe care le aveți pregătite, dar v-am spus, pertinente, de bun simț și să nu depășim anumite limite sau să ne întrebăm pe domnul director general lucruri care nu au nicio legătură cu emisiunea din această seară. Da, domnule director, deci probleme au fost, sunt și vor mai fi, dar una peste alta, zic eu, totuși s-au realizat niște lucruri, acele stații de tratare, stația de epurare a apei, nu? Din municipiul Reșița, din Caransebeș, cred că sunt mai multe exemple pe care le putem da. Ele s-au realizat. Acum se pare că nu au fost prea serioși cu cei care au realizat lucrările, cu executorii. Ca să vă dau un exemplu, pe proiectul anterior, pe municipiul Reșița s-a finalizat uzina de apă și stația de epurare. Vreau să vă spun că uzina de apă am pus și eu acum câteva zile, din nou, a doua oară când am ajuns în această investiție, ca și investiție și ca tehnică, cred că este a doua uzină de apă din Europa. Este o uzină foarte modernă, la care, practic, angajații și colegii noștri pot să lucreze la cămașă albă și la cravată în interior, că sunt investiții de ultimă generație, și ar fi păcat să nu putem să avem și aceste investiții și în celelalte orașe, pentru că, acum să vă dau un exemplu, știm cu toții că este termenul dat de Comisia Europeană 31 decembrie 2018, când în toate localitățile, până la un anumit număr de locuitori, trebuie să existe obligatoriu instalații de canalizare, stații de epurare și rețele de apă modernizate. După această dată, în aceste localități, dacă nu vor fi investițiile finalizate, vom intra într-o perioadă de infringement care vor atrage sancțiuni colosale pentru România. Și ar fi păcat, spre exemplu, pe Bocșa, unde stația de epurare, n-a existat stație de epurare până în momentul de față, nici canalizare în zona Bocșa, să nu putem să finalizăm aceste lucruri, pentru că stația de epurare este în proporție de 80% investiția efectuată până în momentul de față. Și ca un paradox, pentru a putea funcționa, trebuie să avem autorizații de mediu. Am reușit, pentru că în momentul când am preluat societatea, n-am avut autorizații de mediu la niciunul din orașele pe care le avem în teritoriu, în afară de Reșița și Herculane, unde aveam autorizațiile de mediu luate,
fapt care ne-a tras sancțiuni colosale din partea Gărzii Naționale de Mediu. În momentul de față am în evidență aproape 1.800.000 amenzile care au fost date de Cartea de Mediu pentru faptul că n-am avut acele autorizații de mediu. Mai mult decât atât, pe zona lui Bocșa, neexistând o stație de epurare, nici nu o să putem să obținem acea autorizație de mediu și, practic, după legislație, nu o să mai putem funcționa să furnizăm apă și să lăsăm să funcționeze canalizarea pe acest oraș. Deci sunt obligatorii finalizarea acestor investiții care sunt de strictă necesitate și trebuie să le ducem, să le ducem la capăt. Într-o terminologie acceptată, domnule director general Nicolae Miu Ciobanu, deci această grea moștenire, cum tot se vorbește atunci, de către cei care ajung, mă rog, într-o funcție, fie primar, fie președinte de Consiliul Județean, fie director general la Coacaraș, totuși, este o grea moștenire pe care ați preluat-o din ce am povestit și sunt atent la ceea ce îmi spuneți, pentru că aceste datorii, dacă cu puțină atenție, de exemplu, cum e această datorie, nu, către Garda de Mediu, nu? Da. Aceste amenzi care au fost aplicate, dacă ar fi fost un pic de atenție și sigur, preventivitate, nu? Prevenție în subiectul ăsta. Dacă ar fi fost un pic de atenție, dar cred eu că pe masa fiecărui manager trebuie să stea prioritățile și dacă nu prioritizăm activitățile în raport de necesitățile obligatorii, nu o să putem să ajungem să facem performanța de care avem nevoie, pentru că sunt strict legate unele de celelalte. Acum vă spun că după ce plec de la serviciu și ajung acasă, mă apuc și mai lucrez până când mai ia somnul și... La cât ajungeți la serviciu, doamnă Ciobanu? Să știe că aveți o capacitate de asta enormă de muncă. Sincer, vă spun, la ora 6 plec de acasă de la Caransebeș, ca să am timp să-mi termin corespondența până la 8, când încep colegii mei serviciu, pentru că la 8 începe perindarea prin biroul meu și stau de vorbă cu toți colegii de la toate compartimentele care au probleme, să găsim soluții împreună, să le remediem, pentru că de fiecare dată vine și zicem avem o problemă, două probleme, trei probleme și trebuie să le găsim rezolvarea și trebuie mai avea timpul necesar ca să fac corespondența. Spun că vin dimineața după ce termin corespondența, că vreau să stau în liniște când o analizez, pentru că altfel te ia valul și te apuci și te prinde prânzul și în apă să o termin. Vin cu o idee, vin cu niște propuneri pe care le stabilesc seara înainte de a pleca și dimineața trebuie să mi le schimb, pentru că apar alte probleme mult mai importante de ce mi-am propus eu că trebuie să le rezolv și alea sunt foarte importante și trebuie să le rezolvesc. Cam în ritmul ăsta să lucrează în momentul de față la Aqua Caraș și, cum spuneați dumneavoastră, sigur, sunt mulți colegi de-ai mei care practic, văzând ritmicitatea lucrului în momentul de față la Aqua Caraș, pentru că ne stabilim un parcurs pe care nu ne permite sub nicio formă să-l abandonăm sau să-l întârziem, pentru că fiecare zi de întârziere sau fiecare oră de întârziere ne costă bani, pierdem bani și astfel înseamnă că veniturile noastre sau nu cresc sau ne cresc cheltuielile. Câți angajați are Aqua Caraș la ora asta și cu cât ați preluat dumneavoastră societatea? Deci Aqua Caraș în momentul de față este acela număr cu care l-am preluat, de 631 de angajați. Și ca să-mi termin ideea pe care am început să-l început după ce am făcut acea analiză cu costurile, cu cheltuielile de personal, am ajuns la concluzia și după multe calcule matematice, pentru că n-aș fi vrut, având în vedere perioada scurtă de când sunt la conducerea societății, să pot să fac o greșeală de care n-aș putea să-mi îndrept ulterior, am ajuns la concluzia că ne putem descurca cu un număr de 468 de angajați, deci va fi o reducere. Acum suntem în procedura de selecție a concedierii. Am avut negocierile și consultările cu reprezentanții salariaților în cele două runde pe care le-am făcut. Pentru există sindicate în cadrul societății? Da, sau? Există și sindicat în cadrul societății, sindicat care în momentul când eu am preluat nu avea reprezentativitatea și nu putea să îi reprezinte la o negociere pentru contractul colectiv de muncă, pentru că, vă spun, am găsit și o situație în care nu exista contract colectiv de muncă valabil pentru că expirase din luna aprilie 2017 și nu era un contract colectiv de muncă valabil.
am reușit să negociem și acel contract de muncă colectiv, l-am semnat și împreună cu reprezentanții salariaților am găsit variantele de bună înțelegere de selecția personală care urmează să fie disponibilizată. Probabil nu de mâine, pentru că mâine este o zi scurtă și pentru cei care lucrează la birou la Cotaraș, de luni vom începe să dăm acele decizii de preaviz, urmând că în cele 20 de zile să emitem deciziile de concediere. Este o măsură care nu-i populistă, nu este indicată pentru perioada asta și mai ales pentru... Nu e socială, dar e democrată, cum zic. Dar vă spun că este obligatorie, pentru că trebuie să ajungem la parametrii la care sunt și ceilalți colegi ai noștri din țară, să ne apropiem măcar de medie, chiar dacă vom fi peste medie, și să putem să reducem acele cheltuieli, pentru că erau cheltuieli unele nejustificate cu personalul. Este o situație ingrată pentru mine, vă spun sincer, și știu că sunt multe voci în interior și chiar în exterior, că până n-a venit eu nu s-a întâmplat nimic și n-a trebuit să plece nimeni acasă, dar... Situația societății impune astfel de decizii. Deci nu se poate altfel. Nu vreau să prelungesc colapsul care să vină peste 6 luni de zile și să nu fi luat măsurile care trebuia să le luăm, pentru că prin măsurile pe care le luăm vom salva locurile de muncă la ceilalți care rămân la 468, altfel s-ar putea să fie târziu și să nu putem să salvăm locurile de muncă și la aceștia. Dar sper că colegii mei vor înțelege și vor da silința ca să putem să acoperim sarcinile de serviciu prin redistribuire după așezarea pe nou stat de funcții, după noua organigramă aprobată în Consiliul de Administrație. Domnul Cornel Micu, ISPA 2 nu există și nu a existat niciodată. Degeaba ți-a confirmat domnul director. Pare pertinent observația, întreabă domnul Micu. Da, sigur. Nu este ISPA 2, este fazarea a doua a proiectului pe care l-am avut, POIMU, și la care... POIMU, da, e POIMU, aveți dreptate, dar era ideea de... Nu, exprimarea a fost a dumneavoastră, n-a fost da, a mea. Da, exact, dar... nu, a mea a fost, mi-o asum. Cred că n-are importanță cum îl denumim. Problema este, așa, pentru informarea privitorilor dumneavoastră, s-au derulat două proiecte prin Aqua Caraș, unul care a fost finalizat și a fost de o valoare mult mai mică decât cel de-al doilea. V-am spus, avem un studiu de fezabilitate spre finalizare cu asigurările de la Ministerul Fondurilor Europene de a semna contractul de finanțare la ultimul proiect, ca să-i spun așa, să nu facem o denumire, să ne critique privitorii dumneavoastră, care după calculele noastre s-a ridicat de la în jur de 139 de milioane de euro. Deci este un proiect de anvergură la care avem cuprins și 7 comune rurale și vă dați seama ce ar însemna acești bani să vină în Caraseverin. Pentru că vă spun sincer, rețelele de apă și canal, multe, aproape toate, sunt îmbătrânite. Vă dau un nume, un exemplu, pe Bocșa, unde ultima balanță apei, cum îi spunem noi în Aqua Caraș, adică situația cantității de apă pe care noi o pierdem față de ce plătim la apele române ca și apă primită, avem pierderile peste 70%. Faceți un calcul dumneavoastră de rentabilitate, având în vedere că noi apa pe care o distribuim clienților noștri o cumpărăm de la apele române. O tratăm, o prelucrăm, o transportăm și să o pierdem 70% din cantitate. Chiar ce s-a întâmplat la Bocșa cu domnul primar de acolo, mai aveți vreo discuție, mai ați reușit să-l abordați, să dezbateți subiectul, da. Pentru că am înțeles că n-am mai dat autorizații pentru... Da, este o problemă pe Bocșa. Acum omul a asfaltat străzile, nu mai vrea să le spargă. Sigur, este o problemă pe Bocșa, pentru că acum eu mă pun și în poziția primarului. Și eu, dacă aș fi primar, având în vedere faptul că am o finanțare pentru asfaltare, nu mi-ar conveni ca să-mi încurce parcursul pe care eu l-am de făcut cu aceste asfaltări, dar eu sunt convins că domnul primar va înțelege. Mi-am programat săptămâna care vine să ajung să purtăm o discuție pe această temă, pentru că cred eu că printr-o programare, adică prioritatea asfaltărilor să se facă
și în raport de necesitatea acestei investiții pe care noi suntem obligați să o facem și o facem pentru binele și confortul locuitorilor din Bocșa, și nici de cum pentru binele... Da, primarul să spune, dar și infrastructura rutieră e importantă, că dacă am drumurile sparte, nu o să merte cetățeanul la vot. Nu, sunt de acord cu dumneavoastră, pentru că și ei au un termen de realizare a lucrărilor, adică cred eu că se poate face o înțelegere să se facă asfaltarea pe zonele pe care deja am făcut intervențiile și am pus în operă rețeaua de canalizare și de apă, și după ce facem noi această intervenție, ca să nu fim nevoiți să spargem pe unde se asfaltează, pentru că eu sunt convins că domnul primar va înțelege că această investiție e necesară pentru Bocșa, având în vedere că dacă nu se va obține acea autorizație de mediu, practic societatea noastră va fi imposibilitatea de a furniza serviciile de apă și canal. Nu cred că un oraș cum este Bocșa, la număr de locuitori, își va putea permite să rămână fără apă și canal, pentru simplu fapt că fostul director sau actualul director de la Aqua Cluj nu poate să poarte o discuție și să se înțeleagă cu domnul primar. Sunt convins că domnul primar e de bună credință, pentru că vă spun, acum la sfârșitul anului deja au emis hotărârea de Consiliu prin care au aprobat să-și pună partea de cofinanțare pentru finalizarea acestui proiect, partea de cofinanțare de 2% pentru investiție, și având în vedere că au fost de acord să pună banii pentru această cofinanțare, sunt convins că vom găsi și soluția pentru a reuși să găsim soluția, să putem să facem și noi lucrările, să le facă și dânsul în termenele în care sunt prevăzute. Este o problemă pe zona lui Bocșa, dar nu numai pe zona lui Bocșa, pe care noi, Aqua Cărașul, și pe care eu am constatat-o acum, o avem, cu privire la remedierile pe care noi trebuie să le facem după intervențiile în carosabil. Este corect ca să aducem starea drumului statutorului la starea inițială, da, la care a fost înainte de a face intervenție. De asta se plâng foarte mulți cetățeni. Se plâng foarte mult, dar să știți că pe Reșița există o înțelegere foarte bună pentru amândouă părțile, pentru noi și pentru Consiliul Local, în care și primăria, conducerea primăriei a fost de acord, am încheiat contract cu primăria Reșița, noi facem intervențiile, ei cu serviciu specializat își fac reparații la starea la care a fost anterior și ne facturează, și cred că toată lumea este mulțumită și la termenul la care trebuie. Cred că această soluție trebuie să o găsim cu toate primăriile. Ar putea fi un exemplu, nu? Sigur, pentru că aici nu cred că ar mai exista acele discuții între noi și primării. Fiecare primar, sigur, că nu vrea să găsească grob după ce să facă intervenție. Este o problemă mare acum, pentru că pe acest proiect lucrează constructorii care în prima fază fac introducerile de rețele, după care se tasează și se aranjează și fac asfaltările, fapt ce face ca o perioadă de timp să rămână acele denivelări în carosabil. Și da, eu sper că numai prin comunicare și prin înțelegere între noi putem să ajungem la un numitor comun și să nu avem discuții de genul ăsta, pentru că cred că interesul trebuie să fie pentru locuitori, că tot lucrăm pentru clienții interesul noștri, pentru locuitori, da? Și interesul general ca să-i sporim confortul, pentru că altfel, datorită calității proaste a rețelelor, să știți, și de multe ori calitatea apei nu este cea care trebuie să fie în parametrii tehnici. Atunci, cât am încercat noi să găsim soluții, nu cred că soluția tratării la maxima apei cu fel și fel de substanțe gazoace în baratunele tehnice ar fi soluția, ci cred că soluțiile moderne cu rețelele de plastic sunt unde suntem deficitari? Pe rețeaua de distribuție apă potabilă sau pe canalizare? Unde ar fi minusurile cele mai mari ale județului? Unde simțiți? Sunt în amândouă sectoarele minusuri mari. Sunt probleme, spre exemplu, pe rețelele de canalizare, că așa s-a întâmplat cu mulți ani în urmă, ar fi trebuit ca apa pluvială să aibă rețea separată, pentru că pentru mine, ca și eu, Aqua Cluj, eu am luat în contractul de delegare decât rețelele de canalizare. Dar de fiecare dată când sunt ploi torențiale sau sunt scurgeri după versant și ajung în zona urbană, intră în canalizare. Canalizările noastre nu sunt pregătite să preia cantitățile de apă și atunci apar supărările cetățenilor cu privire la inundații, cu privire la ieșirea în carosabila apei care este uzată. Este o problemă mare aici, pentru că am purtat deja o discuție cu cei de la Reșița și ar fi de acord ca apa pluvială, unde
Practic, ar trebui să existe rețele separate de rețele de canalizare, și dar unele se mai intersectează cu cele de canalizare, să o poată prelua și să o dea prin contractul de delegare tot societății noastre, ca să putem să o administrăm. Dar sunt probleme mari pe zona lui Caransebeș, unde aproape toate apele pluviale sunt cuplate cu canalizarea noastră. Ceea ce face ca în stațiile de epurare cantitățile de cele mai multe ori să fie duble față de apa pe care noi o furnizăm, apa potabilă. De regulă ar trebui să fie cam egală. De exemplu, pe Reșița, ultima dată când am fost, era o cantitate aproape dublă față de cantitatea pe care noi o măsuram prin debinetele când era intrat. Asta înseamnă că intră din rețeaua de apă pluvială. Sigur că sunt orașe cum este Timișoara, Severin, cu care eu am discutat, unde societatea de apă și canal, operatorul regional, are preluate apele pluviale, gestionează apele pluviale din aceste localități și încasează sumele corespunzătoare atât de la cetățeni în raport de calculele care se fac și de la administrațiile locale. Cine ar trebui să reglementeze subiectul? Prin hotărâre de Consiliu Local se poate face această trecere? Da, prin hotărâre de Consiliu Local noi vom purta discuții, eu voi purta discuții cu toți primarii care sunt pe raza noastră de operare, dacă vom găsi înțelegerea, pentru că la un moment dat vom intra în discuții, în sensul că nici mie ca societate nu-mi convine să prelucrez în stația de epurare cantitățile de apă care nu sunt ale mele, pentru că îmi fac costuri suplimentare și atunci sigur că vom menține și prețul la costurile care sunt pentru cetățeni ridicate și nu este corect. Da, domnul Cornel Micu e consecvent, zice POS 1 nu POIM, dar e ok și așa, nu contează. Da, domnul Paul din Caransebeș, cât de potabilă este apa la Caransebeș la vară, vom avea iarăși apă tulbure? Asta e o situație de care se plângeau. Da, este o problemă pe Caransebeș. Avem o problemă pe Caransebeș pentru că alimentarea uzinei de apă la Caransebeș se face din bazinul Zărvești. În bazinul Zărvești se vărsă un pârâiaș care este poluat datorită faptului că în zona de munte se fac exploatări forestiere și datorită faptului că acel pârâiaș este traversat, probabil. Da, probabil în zona de munte îl face ca să fie apa tulbure, cum zice privitorul dumneavoastră. Da. Și pe această temă s-au purtat multe discuții cu reprezentanții de la Agenția de Mediu, Garda Națională de Mediu, chiar eu personal am participat de când am venit de două luni la o întâlnire la Agenția de Mediu, unde au venit și reprezentanții apelor române de la Timișoara. Este o problemă pentru că știu că anterior... Domnul Bojin sau nu neapărat dânsul? Nu, reprezentanții. A venit directorul adjunct, domnul Vlaicu. Știu că s-a purtat și anterior și au avut o întâlnire cu reprezentanții Comunei Ruien, pentru că acel pârâu vine din zona Dalci și este o comună aparținătoare, este o localitate aparținătoare Comunei Tunul Ruien. A participat și primarul de la Caransebeș, care e interesat în soluționarea acestei probleme. Este o problemă deosebită pentru că ca să se poată face regularizarea acelui pârâu trece prin multe proprietăți private și implică multe alte activități care nu sunt în competența noastră și mai mult decât atât la Caransebeș avem o problemă pentru că pe perioada când plouă crește turbiditatea. Noi avem niște parametri tehnici, când trece peste o anumită limită această turbiditate, practic ar trebui să oprim furnizarea apei pentru că nu putem să o tratăm, să-i reducem turbiditatea și atunci ar putea prezenta un eventual pericol pentru populație dacă ar folosi-o pentru gătit sau în alte activități gospodării decât pentru apă menajeră. În această situație, să știți că avem o investiție la Caransebeș pe acest proiect, că și aici este necesar ca să-l finalizăm, pentru că este o nouă uzină de apă în construcție care are o altă variantă tehnică de a pregăti parametrii tehnici ai apei și care ne va ajuta foarte mult, pentru că în momentul de vasă la Caransebeș nu avem un bazin de apă corespunzător care să ne permită să putem să facem o decantare corespunzătoare. Nu este construit, îl avem construit pe acest proiect și trebuie să-l finalizăm. Și mai mult decât atât, la Caransebeș și am constatat de când am venit că am avut o uzină de apă de rezervă care era cu puturi forate în zona Buchin
Și în momentul în care am avut turbiditatea crescută într-o perioadă de la sfârșitul lui decembrie, am solicitat șefului de exploatare de acolo să pornim pompele de la uzina care se afla în rezervă, să putem să diminuăm turbiditatea, pentru că acolo e și apa curată și am avut surpriza că, deși este în conservare din 2005, de când au luat pe contractul de delegare, nu s-a putut pune pentru că n-a funcționat niciodată. Cu toate că, până în momentul de față, am avut 10 angajați care au funcționat în această stație fără să aducă vreun profit, ci numai pierdere pentru societate. Or, vedeți, în situația asta este necesară o reducere de personal, pentru că nu ne putem permite în momentul de față să plătim pe cineva care să nu poată să contribuie la creșterea profitului și să contribuie numai la cheltuieli pentru societate. Domnule director, acum mai abrupt așa în dialogul nostru, ați auzit de situații din acestea, gen bypass făcut între rețeaua dumneavoastră și ceasul care era instalat și care nu contoriza și care nu... Da. Au fost situații de genul ăsta? Ați întâlnit? Pentru că la urechile noastre au ajuns numeroase astfel de situații și nu știu dacă e normal. Nu am întâlnit și acum vă spun sincer, punctul meu de vedere personal, după 2 luni jumate de activitate, că acele pierderi, între ghilimele, le spun între ghilimele, pe care le registrează societatea, o mică bună parte, sunt și furturi. Sunt și furturi pentru că asta discuții, se făceau cu bună știință, adică sigur, discuțiile pe care le-am purtat un lucru premeditat, și cu colegii și cu oameni din afară, scot în relief că există acele bypass-uri de care dumneavoastră spuneți. Acum vă spun că eu sunt interesat de acest aspect, fapt pentru care noua organigramă am vizat un serviciu de gestionare a pierderilor, le-am spus eu, la care am mai multe compartimente, printre care am un compartiment de specialitate care sunt dotați cu aparatură specială, urmează să mai achiziționăm suplimentar un alt aparat care poate să facă identificarea circulației apei prin conducte de la suprafața terenului. Și atunci, sigur, vom putea să facem acele identificări de bypass-uri, cum spuneți dumneavoastră. Eu sunt convins că există aceste bypass-uri, sunt convins că creează pierderi mari pentru societate, pentru că sunt necontorizate și, practic, este apa pe care noi o cumpărăm și nu mai putem să o facturăm. Și atunci se regăsește în aceste pierderi care, sigur, influențează și prețul de cost al apei și cheltuielile generale ale societății. Să știți că eu, aproape săptămânal, pun colegii să-mi facă balanța apei, de unde pot să-mi dau seama de aceste pierderi, și am început să trimit, pentru că avem o echipă specializată care poate să îmi facă măsurătoarea cantității de apă prin tuburi de la intrare, ca să putem să măsurăm și să ne dăm seama de pierderi în raport de facturări. Și mai mult decât atât, să știți că am organizat și voi organiza un dispecerat care va fi modern, cu dotare SCADA, îi spunem noi, un sistem de monitorizare și supraveghere modern prin satelit, începând de la intrarea apei brute în uzinele de apă, unde vom pune acele apometre de bitmetre, practic, și care vor semnala cantitățile în orice moment de apă care intră în rețea. Pe parcursul conductelor în interior vom avea de asemenea monitorizări și în momentul în care avem pierdere de apă să-mi semnaleze pierderea de presiune în dispecerat să putem să intervenim. Uitați, un domn care nu are, mă rog, încredere, zice, ăștia cred că limpezesc și îmbunătățesc sistemul de alimentare cu apă din birou, zice domnul Mircea Lupu. Oamenii nu prea mai au încredere, adică, și este exact legat de subiectul meu, că veți avea echipe în teren. Deci, din punctul ăsta de vedere, pe undeva ați răspuns domnului Lupu legat de situația punctuală. Din punctul meu de vedere, cred că putem să gestionăm activitatea pentru reorganizarea activității, o repoziționare a atribuțiunilor de serviciu, o monitorizare și un control permanent la activității și cu o analiză pertinentă pe fiecare segment de activitate în parte. Sunt convins că dacă vom reuși să punem în aplicare nou stat de organizare, așa cum este conceput în momentul de față,
și prin repartizarea echilibrată a atribuțiunilor de serviciu și stabilirea responsabilităților, vom reuși să gestionăm și să asigurăm serviciile de calitate cetățenilor în raport de ceea ce depinde de noi. Adică dacă nu vom reuși ca în barajul Zărvești, care este practic colmatat în interior, pentru că n-a fost curățat niciodată de când a fost dat în funcțiune, vă dați seama că mâlul care s-a depus pe fund în momentul când vin ploile și crește volumul de apă care intră în balaj, o tulbură și asta intră la mine în uzina de apă, noi încercăm să găsim soluții ca cetățenii să se bucure de calitatea apei pe care ar trebui să le o furnizăm în raport de parametrii tehnici trecuți în contractul de furnizare, dar ceea ce depinde de noi. N-aș vrea să ajungem la situația la care să ne justificăm cu lipsa noastră de activitate și diminuarea furnizării apei pe perioada în care există aceste, să le spunem, sincope în activitate. Sigur că nu de fiecare dată poți să gestionezi problematica cum se gestionează, spre exemplu, pe Reșița, unde uzina de apă este foarte modernă și pusă la punct și poate să asigure calitatea necesară. Și aici sunt probleme, pentru că, după cum vă spuneam, sunt rețele vechi, sunt rețele ruginite. Spre exemplu, în zona lui Bocșa am reușit să intervenim pe o porțiune mai mare, unde am avut o conductă de 400 care era din metal veche de 40 de ani și practic se menținea presiunea de apă datorită pământului care se bătăturise în jurul acestei conducte. Vă dați seama, în momentul când se făcea o oprire de apă, cum pleca acea apă după acea conductă? Ea era trecută prin stația, prin uzina de apă la mine și nu mai puteam să o filtrăm și să o... Probabil că așa se întâmplă în multe zone. Din cauza asta, modernizarea rețelelor de apă și canalizare este aproape obligatorie în momentul de față. Da, stați. O întrebare ceva de aici. Maia Ștefan. Văd că gugolanii sunt alături de noi. În Caransebeș și în cartierul Balta Sărată, la etajul 4, lumea se spală la lighean în anul 2018. Știați asta? Pentru că presiunea nu există. Muncitorii noastre nu poartă echipamente de protecție, fac o groapă și stau și se mire la ea. O astupă, curge apa două zile și apoi pauză. O situație prezentată posibil, din punct de vedere... Nu pot să-l contrazic pe privitorul dumneavoastră. Posibil să fie real, pentru că cred eu că până acum cam așa s-a și lucrat. Și să vă dau un exemplu. În momentul când am sosit în societate, chiar pe Caransebeș, am avut o avare de apă, dacă nu mă înșel, cred că pe strada Potocului, și m-a sunat un cunoscut sâmbătă dimineața pe la ora 10 și îmi spune: domnul Ciobanu, dumneavoastră știți de avaria care este pe strada Potocului? Nu știu, nu mi-a spus nimeni. Domnule, zice, curge apa ca la pârâm. Am sunat șeful de exploatare și știa de această avarie care fusese anunțată începând de joi seara. Deci eram sâmbătă dimineața. Și răspunsul meu a fost: spune, cum ai putut să dormi azi noapte? Adică, una, afectăm clienții pentru că nu mai este presiunea și pierdem presiunea, a doua, facem pierderi de apă care pe noi ne costă bani. Am făcut o procedură, timpul maxim de intervenție după sesizarea unei avarii să fie 2 ore, pentru că atunci, ca să pot să rezolv situația, am apelat la exploatarea Reșița, am făcut o echipă de intervenție, au plecat și în 4 ore au rezolvat situația de la Caransebeș, care putea fi rezolvată. N-am avut un sistem de organizare pus la punct, adică să am o echipă de intervenție care poate să intervină la orice oră din zi și din noapte, indiferent că este sâmbătă, duminică sau o sărbătoare legală, pentru că noi trebuie să asigurăm calitatea serviciului și suntem cu serviciul de continuitate. S-ar putea ca cetățeanul să aibă dreptate și să lăsăm lucrurile începute și neterminate. Am să mă documentez să vedem de ce există acea lipsă de presiune în Balta Sărată, dar până acum nu am niciun semnalare și vă asigur că o voi rezolva fără niciun fel de discuții. Deci, pe viitor, vă propuneți o echipă care să fie 24 din 24 de ore sau e un deziderat de neatins la momentul ăsta, dată fiind situația financiară pe care o traversează Aquacaraș? Nu este un deziderat de neatins, pentru că cu personalul pe care l-am în momentul de față, vă dau un exemplu ce vreau să fac pe Reșița. Având în vedere că voi organiza acel dispecerat central care va fi unic pe județ și care va răspunde solicitărilor și zi și noapte,
Voi face o echipă de intervenție pe Reșița, echipă de intervenție care vrea să poată să facă și prestare de serviciu, în sensul că dacă la ora 23 seara mi se sparge un furtun sau mi se produce o avarie în baie, să pot să sun la dispecerat și un instalator, doi din echipa mea, să se deplaseze la domiciliul persoanei, să-i facă acea remediere și reparații, să nu contracost, fie evident. Contracost, sumă pe care, bineînțeles, va fi băgată într-o factură care va fi trimisă ulterior, că nu o să stea să încaseze noaptea banii din, de la apartamentul respectiv. Acea echipă de intervenție trebuie să fie de permanență, să asigure avariile în timp util ca să putem să asigurăm calitatea serviciului. Sigur că nu vom putea să facem această organizare și în teritoriu unde echipele pentru rețelele de apă sunt mult mai reduse decât pe Reșița, dar vom reuși să găsim o variantă în care să putem să ne mobilizăm un timp foarte scurt, să zicem într-o maxim 2 ore, să putem să intervenim și dacă va fi nevoie vom putea pleca și vom fi dotați cu echipa de la Reșița să intervenim acolo unde este urgență ca să putem să prindem situația. Dar să știți că asta e un anunț foarte important. Deci cetățenii Reșiței, cel puțin pentru început, se pot baza pe serviciile instalatorilor de la Coacara. Și nu știu de ce nu s-au gândit nimeni până acum la subiectul ăsta. Se pare că nu știu, acum ar fi trebuit... Este o necesitate, să știți. Adică se aduce plus valoare societății, da, până la urmă, nu? Nu numai aspectul ăsta. Vreau ca să extind pe Reșița. Am început deja să avem echipe de instalatori ca să putem să facem și instalații interioare. Spre exemplu, la Consiliul Județean am schimbat tot sistemul de încălzire cu calorifere, noi Coacarașul, și unde prețurile cred că trebuie să fie o concurență față de ce este pe piață, pentru că avem și timp morți în care trebuie să ne găsim o altă preocupare, să aducem bani și din alte activități la care noi suntem competenți și putem să facem. Așa putem să facem și pentru persoane fizice sau alte firme. Spre exemplu, acum lucrez pe Bocșa la o școală ca să-i facem instalațiile interioare de apă și la o societate la Berzovia unde trebuie să-i facem instalațiile tot interioare de apă cu colegii mei de la Bocșa, pentru că trebuie să aducem și alți bani, având în vedere faptul că am nevoie să mă și dotez. Banii pe care îi voi aduce din aceste activități externalizate, îi voi pune deoparte și voi trebui să cumpăr acele utilaje de care am strict necesitate ca să nu mai încase, să nu mai cheltui 150 de milioane pe lună pentru închirierea unor utilaje și... Dar... Știți cum se va spune, domnul Ciobanu? O să le luați pâinea celor care erau așa, instalatorii ăștia, de zi cu zi, știți, mici întreprinzători, așa, mă rog, fără acte la zi, fără PFA-uri, fără societăți comerciale înregistrate. Dar poate asta va însemna că acești oameni își vor pune problema, domnule, poate ar trebui să ne angajăm la Coacaraș. Ca să... Sigur, acum știți cum e. Dumneavoastră sau eu, dacă mi se întâmplă ceva noapte la ora 12, când vreau să-mi găsesc instalatorul meu și să vin noapte la 12 să-mi pună un furtun acolo. Ai mei, dacă toți sunt de serviciu și vor sta în zona fântânilor acolo unde avem sediu, nu știu de ce n-ar putea să se ducă să intervină, pentru că sunt timp mort și nu ne costă decât deplasarea domiciliului și manopera care eu am încercat acum și voi încercați să am și o dotare minimă cu piese, pentru că în momentul de față să știți că societatea întâi constată avaria, după care se duce să aprovizioneze cu piesele. Stocul meu de piese de rezervă este aproape inexistent și pe sucursalele pe care le am în teritoriu. Nu? Ceea ce mi se pare că este ceva în afara normalului. Adică dacă am o avarie sâmbătă seara, de unde mă duc să cumpăr ștuțul sau robinetul ca să-l pun, că trebuie rezolvată problema cu urgență? Trebuie să-mi fac cu necesar obligatoriu, față de care ca la cabinetele medicale. Adică dacă am intervenit și am consumat a doua zi la provizionare și să-l pun la loc, cred că așa este normal, așa trebuie să lucrăm și să fim pregătiți în orice moment să putem să facem față solicitărilor. Aveți o magazie specială de unde vă aprovizionați sau ar trebui să fie, nu? Avem o magazie specială, dar magazia noastră e aproape goală, pentru că n-au existat nici interesul până în momentul de față și mai ales fondurile necesare pentru, dar cred eu cu drămuirea exactă și este normal să se întâmple așa, pentru că, spre exemplu, pe Reșița, când am avarie la conducta de 400, vă dați seama cât este de mare, să mă duc să caut colier ca să sudez, trebuie să fac constatarea, să dau comandă
de la Slatina, să zicem, să mi-o trimită prin curierar rapid și îți dai seama câtă pierdere se face până când îmi ajunge să intervin acolo. Ori dacă ori aș avea rezervă, sigur că aș putea să intervin imediat și să diminuez acea pierdere, care sigur influențează și prețul de cost pe care îl plătește cetățeanul. Și domnul Ciobanu, părerea mea este că nu ar trebui să fie neapărat grija managerului general al societății. Asta trebuie să... Aveți o echipă, nu? Ați venit cu o echipă nouă. N-am venit cu nicio echipă nouă. Nu? Nu. Nu aveți manageri sub noastră, directori de departamente noi? Nu. Deci nu s-a făcut reașezarea pe nou stat de funcții conform organigramei. Lucrez în momentul de față cu foștii manageri. Îmi voi face o echipă nouă, pentru că simt că sarcinile mă împovărează atât de mult de nu pot să mă ocup de cele care sunt foarte importante și trebuie să-mi găsesc colaboratori de încredere cu care să împart aceste sarcini și să mă ușurez să pot să fac activitatea care trebuie să o facă un manager, adică trebuie să am timp și de monitorizare și de control ca să pot să am garanția că la rândul lor, colegii mei își fac datoria așa cum trebuie. Va fi o problemă grea la început, pentru că mulți dintre colegii mei nu o să fie obișnuit cu acest stil de lucru, pentru că a fost o stare de amorțire generală și în momentul când încep să faci această dezamorțire, sigur, când mănânci cozonac toată ziua și îți dă să mănânci un pic de mămăligă, parcă te deranjează și atunci... Deci dar va fi deranj cu, sigur va cu fi. Nicolae Miu Ciobanu la timonă. Cu alte cuvinte. Nu știu dacă va fi deranj, dar eu cred că asta e normalitatea. Deranj acum... pentru cei care s-au obișnuit cu la vion roz ăsta. Care... Sigur, așa este, cum ziceți dumneavoastră, dar trebuie să ne facem datoria și cu mai puțin oameni și o putem face, sunt convins că o putem face, după ce vom face reașezarea pe state și în momentul când vom face deciziile de numire pe noile state de funcții, vreau să am pregătite și fișele postului făcute exact pentru fiecare coleg de-al meu, pentru că trebuie să știe ce are de făcut, să aibă responsabilitatea și mai mult decât atâta, voi stabili niște criterii de performanță, începând de la mine în jos, cum și eu am criterii de performanță stabilite de Consiliul de Administrație, pentru că știți cum, eu am o vorbă în armată, se spune că ornile vin de sus în jos și de jos în jos. Adică eu dacă le-am primit, trebuie să le dau mai departe și să urmăresc să le facă ca să atingem performanța. Fiecare trebuie să aibă răspunderea pe funcția pe care o ocupă, pentru că altfel n-are rost să avem acea funcție. Funcția aia trebuie să ușureze activitatea la ceilalți și dacă, cred eu că dacă toți vom intra în ritmul normal de lucru, va fi mai greu până intrăm, ne va fi mult mai ușor ca să putem să ne descurcăm. Mai mult decât atâta, din punctul meu de vedere, prioritar pentru mine și în planul managerial pe care l-am depus și mi l-a aprobat Consiliul de Administrație, în prima linie stă clientul. Pentru că clientul este cel care ne aduce veniturile societății, noi cu clientul facem producția și clientul este cel care ne aduce, singurul care ne aduce veniturile. Nu avem de unde să facem alte venituri și atunci trebuie să avem grijă să îmbunătățim imaginea. Știu, sunt de acord cu ce spun privitorii dumneavoastră, că pot să fie sincope. Apropo de clienți, da. Maia Ștefan revine... Pierderile dumneavoastră de apă, mă rog, nu ale dumneavoastră, ale societății, da. Le plătim noi. Vă rog să întrebați la Aqua Caraș Caransebeș și câte reclamații sunt din Balta Sărată și ce răspuns am primit de la domnul Ursulescu. Țe vechi, n-avem ce face. Dacă nu plătim factura, ce se întâmplă? Întreabă Maia Ștefan. Da, asta e o retorică a situației pe care cred că o aflați acum sau probabil o știți, dar nu ați reușit să o... Deci n-am știut că pe zona Balta Sărată din Caransebeș este o problemă în ceea ce privește furnizarea... De asta e bine că ați venit la noi, domnul director. Furnizarea apei. Știu că este o zonă pe, este o problemă pe zona Caransebeș. Chiar săptămâna trecută am cerut chiar și sprijinul primăriei pentru că iau un utilaj, o vomă specializată. Am avut o problemă pe canalizare la care colegii mei de acolo n-au reușit să-i găsească soluția. Am trimis voma, utilajul, vitajul de la Reșița. Au venit și cei de la primărie în sprijinul nostru și le mulțumesc că eu vreau să am o colaborare cu toate primăriile pentru că interesul este comun. Îi voi ajuta de fiecare dată când vor avea nevoie și vreau să mă ajute și ei pe mine, nu pe mine, că de fapt ajutăm cetățenii localității respective și scopul nostru este să găsim soluții, să le rezolvăm în termen rezonabil ca să beneficieze de serviciile de calitate. Spun că am avut o problemă pe canalizare și cred că trebuie să-i găsim în final, după ce vom face analiza
ceea ce s-a întâmplat acolo să le rezolvăm. Mă voi documenta și sigur vom găsi soluție de rezolvare și pe zona Baltasarată. Dacă domnul director Nicolae Miu Ciobanu spune că se va documenta, aveți încredere că chiar se va documenta și chiar se va ocupa de subiect. Mai ales că care înseamnă și voi aproape de suflet, nu până una alta. Adică... Sigur, este aproape de suflet, dar sarcina mea să-mi fie aproape de suflet toate orașele. Acum știți cum, patriotismul local parcă te face ca în zona ta să nu se întâmple acestea și n-aș vrea ca concetățenii mei din Caransebeș să-mi impute mie și practic cred că tot așa gândesc, că dacă sunt din Caransebeș... Măi, domn director, te-ai ocupat mult mai tare de Reșița, dar pe noi ne-ai uitat. Sigur, nu se pune problema, toate sunt prioritare. Vreau să înțeleagă clienții noștri, care le furnizăm apă, că avem probleme pe toate zonele și în toate localitățile în județ pe care noi le avem în raza de operare. Ar fi lipsit așa de din partea mea ca să pot să vă fac o promisiune că de mâine nu se mai întâmplă nimic. Sunt probleme care cu timpul vom încerca să le rezolvăm și să ne adaptăm. Asta înseamnă să rămâneți vreo 10 ani la Aquacaraș, cel puțin ca să... Nu, eu aș vrea măcar dacă aș reuși să-mi duc mandatul până la capăt și... Ce înseamnă mandatul dumneavoastră? Câți ani? Mandatul meu înseamnă 4 ani. Dacă voi reuși în acest mandat, bineînțeles că nu singur voi putea să reușesc și vreau pe această cale să mulțumesc celor care au înțeles, respectiv celor din Consiliul Județean, din discuțiile purtate, să-și asume o responsabilitate imensă, să garanteze cu bugetul de venituri proprii ca să putem să luăm acel credit de 26 de milioane de lei, să putem să facem deblocarea și să asigurăm confortul și calitatea serviciilor clienților noștri. Pentru că... Domnul Ciobanu, da. Acum, din perspectiva umană de data asta, ce se întâmplă cu poporul ăsta? Nu mai place munca? S-a pierdut cultul ăsta al muncii? Că asta se întâmplă până și la Aquacaraș, că asta s-a descoperit în cele din urmă. Faptul că, domnule, oamenii unii ori nu veneau deloc la lucru și își încasau de pe card sumele cuvenite, mă rog, încheiate în acord cu patronatul, ori pur și simplu oamenii știau că, domnule, asta stăm. N-avem ce să facem. Mergem pe la lucru. În general, în Aquacaraș și am reușit să constat în cele două jumate, să știți că sunt foarte mulți oameni serioși. Sunt oameni responsabili, sunt oameni care sunt cap de familie și sunt oameni care vor să-și continue activitatea în Aquacaraș cu orice risc ca să-și poată hrăni și sprijini familia. Dar deci sunt și oameni de calitate, deci Aquacaraș clar. Deci sunt oameni de calitate, sunt că sunt oameni de calitate, pentru că în scurtul timp de când sunt acolo, mai ales de când s-au purtat discuțiile cu privire la aceste concedieri, mulți dintre colegii mei au venit să-mi relateze fel și fel de aspecte sau să-și expună situația lor personală și familiară. Sunt oameni serioși, sunt oameni care n-aș vrea să plece din societate. Sunt oameni pe care trebuie să-i păstrezi pentru că sunt unele meserii, meserii pe care societatea nu le-a avut până în momentul de față și meserii față de care eu nu pot să mă dispersez sub nicio formă. Vă dau exemplu, dispoziția pe care am dat-o când am făcut acel stat de funcțiuni cel nou, să nu găsim variantă în care să plece în instalator sau electrician acasă. Chiar săptămâna trecută am organizat cursuri de testare a persoanelor care urmează să îndeplinească meseria asta de electrician, de care noi avem nevoie și în stațiile de depurare și în uzinele de apă, ne sunt strict necesare, pentru că dotările pe care le avem necesită mentenanța și intervenția acestor electricieni și ar fi păcat ca să facem o procedură de selecție acum și să ne plece meseriași. Să știți că sunt și foarte mulți care sunt muncitori necalificați în societate. Este o meserie care, din punctul meu de vedere... Sună așa, ingrat, da? Ingrată, adică cel care lucrează la rețele de canal și vă dau un exemplu ce m-a surprins. Când am fost prima dată în control, cred că după o săptămână, când am venit la rețeaua de canal pe Reșița, am găsit muncitorii care veneau în vestiar de la intervenții. Am discutat, am văzut dotarea și cum erau amenajate în interior și din discuțiile pe care am purtat ce probleme au. Dotarea deficitară, mă gândesc. Că nu, aproape inexistentă. Și unul din colegii mei îmi spunea că
dacă am putea să găsim o mașină să le dăm să se ducă la intervenție. Păi zic, dumneavoastră, cu ce vă duceți acolo? Zice, cu roaba. Adică roaba. Stați puțin că n-am înțeles. Și ne-am lăsat unghiile mai mari pentru că nu aveam cu ce să săpăm. Vă duceți cu roaba până cu vândar? Da. Deci vă dați seama la ce stadiu de dotare a ajuns societatea noastră dacă trimiteam lucrătorii care lucrează la canal să se ducă la intervenții cu roaba. Este ceva din... Am găsit o soluție... Păi laboratorul mobil avea alte lucruri de cărat în timpul ăsta. Chiar laboratorul mobil l-am dus la curățare și l-am pregătit. Acum, dacă tot vreți câte o mică bârfă așa, da, să mai dăm culoare interviului. Aveți dreptate... Și l-am dat la canal ca să lucreze cu el. Am făcut după aia o analiză la toate mijloacele de transport pe care le avem în societate. Ducem o lipsă cruntă și voi găsi soluții într-un timp foarte scurt. Chiar suntem în niște testări a pieței să aducem second hand-uri de camionete cu 5 locuri să pot să dotez rețele de apă și canal din fiecare oraș câte o camionetă care, din punctul meu de vedere, că ar fi cam în jur de 1700-1800 de euro, iar acel utilaj de care avem nevoie, cred că o să găsim un leasing tot second hand, că nu o să ne putem permite să dăm niște sume colosale ca să putem să asigurăm serviciile de calitate, cum discutam înainte, și să avem operativitate de care trebuie să se bucure clienții noștri la intervenții și să nu îi lăsăm să aștepte. Eu zic că dacă faceți un drum așa de Germania și cu discursul pe care dumneavoastră îl aveți extrem de bine tehnicizat și pus la punct, și cu un tolmecer, că dacă nu toți trebuie să vorbim, da, germană și asta, eu zic că oamenii ăia, dacă își fac milă de noi, nu trebuie să dați nici măcar 1.500-1.700-1.800 de mii de euro. Să știți că am demarat niște discuții împreună cu președintele Consiliului de Administrație pe relația Germania. Nu ne ducem cu miloaga, că nu e bine să ne ducem cu miloaga, dar... Dar e o situație ne-ar satisface pe deplin să primim o... E o situație în care trebuie să mai lăsăm orgoliu la o parte și să... O donație care ne-ar putea scoate dintr-un impas o bună perioadă de timp. Trebuie să facem orice fel de... Nu trebuie să ne fie rușine, domnul director. Nu, orice fel de compromise, pentru că societatea are nevoie de... Nu să ne ducem să aducem televizoare color sau... Eu știu ce... Plasme, nu, cum era înainte. Să fie plasme, cât mai multe, ca să arate cât mai... Cât mai vii aceste birouri care, mă rog, nu prea aveau utilitate, da? Acum pentru privitori? Așa, pentru privitorii, să știți că am identificat două abonamente de cablu TV la societate. Unul l-am avut la Moldova Nouă, care funcționa în uzina de apă, ceea ce nu mi s-a părut sub nicio formă normal, pe lângă monitoarele pe care le supraveghează cei care sunt în serviciu, să aibă și un televizor să se privească în timpul programului. Și unul l-am găsit pe Reșița, unde am desfințat, am reziliat contractele și tot la uzina de apă, iar televizorul... Păi știrile vin mai repede decât toată ca statistica din casă, știți, probabil în sensul ăsta. Noi ne uităm pe realitatea, pe antene, că nu știm cum poate vine viitura. De acord cu dumneavoastră, dar știți, nu este timpul să ne permitem să putem să facem, adică nu ar vrea să se creadă că unii să se lăfăie și unii săraci să ducă cu roaba la intervenție. Nu e corect. Adică când vom avea de toate, pentru că dacă aș fi găsit o societate la cheie, să-i spunem așa, luăm în comparație Ocatim, care este foarte profitabilă. Vă dați dumneavoastră numai situația în care eu fac efortul să dau 5-7 miliarde pe lună la ANAF cu aceea eșalonare și pe care trebuie să încerc și să găsesc soluții să nu o pierd. Că dacă o pierd, avem sechestru pus de către ANAF pe celelalte utilaje pe care le avem și ar fi păcat să le pierdem pentru, să zicem, o greșeală care, pardon, ar putea să ne coste. Aveți discuții cu Aqua Timbu, ați spus cu cei din Severin, cu, da, cu omologii dumneavoastră? Eu am discutat și m-am consultat încă de înainte de a prelua mandatul și a fi numit, să văd cam cum stau lucrurile acolo și să pot să-mi dau seama în ce m-am băgat. Ei ce au spus despre situația care le-ați prezentat-o? Că, mă rog, le-ați prezentat-o pe repede înainte. Nu cred că a stat prea mult să faceți analiză la telefon. Să știți că au mai fost operatori regionali în situația noastră, dar care au reușit să se salveze și să ajungă, de exemplu, așa de gravă? Chiar... Nu, așa de gravă. Așa de gravă, cu cine am discutat până acum n-au... Deci, practic, nu pot să înțeleagă de ce am ajuns în situația asta. Și pentru mine e greu de înțeles, dar v-am spus, sunt analize pe care le amând să le fac în momentul de față, pentru că prioritar pentru mine este să încerc să găsesc soluții, să continuăm activitatea cu societatea și să nu sufere cei care sunt beneficiarii activității noastre.
Da, domnul director. S-a luat decizia închiderii caseriilor din orașele Băile Herculane, Bocșa, Oravița, Oțelul Roșu. E o măsură complementară la toată situația asta cu organigrama pe care o aveți derulare? Nu. Deci este o măsură care a intervenit după ce am aprobat această organigramă și a fost un fapt care m-a determinat să mă îndrept atenția profundă asupra acestei situații, pentru că pe zona lui Oțelul Roșu, așa în mare ca să cunoașteți, noi nu deținem în proprietate niciun spațiu în afară de Reșița, unde este sediu și pe Fântânilor, nu deținem niciun spațiu care este în proprietate. În toate zonele suntem în chirie sau lăsați de primării să funcționăm fără să avem contract de închiriere. Ca să putem să funcționăm cu aceste caserii, ar trebui să avem o dotare minimă prevăzută de lege. Legea vine și ne reglementează exact ce trebuie să facem. Am făcut o analiză pe fiecare caserie care există în fiecare oraș și ca să pot să ajung la standardele prevăzute de lege, ar trebui să fac o investiție din jur de 240 de milioane pe caserie. În al doilea rând, având în vedere că există și un casier care trebuie să primească salariul să fie plătit. Cheltuiala medie pe acest angajat ar fi fost în jur de 32 de milioane de lei efortul pe care îl făcea societatea pe lună. Mai mult decât atâta, sunt sumele de bani pe care trebuie să le gestionăm. Trebuie să îi transportăm la bancă. Unele trebuie să fie însoțite cu mânitori de valori monetare. Deci era o cheltuială mare pentru societate și având în vedere că deja societatea avea contracte făcute cu mai multe firme care puteau să ne asigure încasarea acestor sume de bani. Eu am purtat discuții și cu Check Bank-ul, am purtat discuții și cu Poșta, am primit oferte care ne asigurau încasarea acestor sume contra unor comisioane sau unor sume de bani per operațiune, unii în raport de sumele încasate. Și colegii mei, având anterior aceste contracte încheiate, plătim decât 0,45 de lei pe operațiune, indiferent că sunt 20 de milioane casate de la o persoană sau sunt 50 de lei, cheltuieli care la mine se situează sub 100 de milioane pe societate, pe lună, având în vedere cheltuielile pe care trebuia să le fac cu dotarea, cu asigurarea, cu pregătirea, cu deplasarea banilor, cu personalul, mi-a ieșit un calcul economic foarte bun și ca să nu facem greșeli, am dispus în 4 localități în momentul de față experimental încheierea acelor casierii, urmând ca să facem remedierea unor aspecte negative care pot să apară pe parcursul derulării și să o generalizăm în tot județul. Pentru că așa practică și ceilalți furnizori de servicii, cum sunt cei cu gazul, curentul, unde niciunul nu mai permite să aibă casieria lui și să... Mai mult decât atât, eu puteam să fac acele investiții, să zicem că găsam soluții să le facem, dar nu le puteam face că nu este spațiul meu. Nefiind spațiul meu, eu nefiind proprietar și neavând contract de închiriere cu el, ar fi trebuit să găsesc să cheltui alți bani ca să pot să fac investiția. Să zicem că mâine proprietarul ne scotea, cum am pe zona lui Oțelul Roșu, nu vrea să mai facă contract cu noi, ne expirând peste 3 luni de zile, eu aveam investiția făcută, vă dați seama ce însemna să dimensionez geamul antiglonț, să dimensionez ușa pe locația respectivă, după care trebuia să mă mut în altă parte, nu se mai potrivea și trebuia să făcut altă investiție. Ori eu cred că va fi un beneficiu pentru societate, chiar dacă va trebui câțiva casieri să-și piardă locul de muncă, dacă nu vom găsi pe calificări pe care să facem o redistribuire pe alte meserii de care avem nevoie în societate. Iar alți prieteni pe care vi-ați făcut, prieteni, director. Da, până la urmă e un act de eficientizare și de optimizare a activității în Aquacara. Și asta trebuie să înțeleagă oamenii fără supărare. Asta se spune, zice, domnul Ciobanu taie în carne vie, n-are mamă, n-are tată când vine vorba de readucerea la suprafața unei societăți de genul ăsta. Deci n-o să stați să doiniți prea mult, cum se spune, în Banat. Nu. Fiecare problemă care apare, trebuie să ne îndreptăm atenția și să găsim soluția de rezolvare. Dacă nu găsim soluția de rezolvare, înseamnă că nu avem competența necesară să știți că cu casierile, chiar astăzi am avut discuții cu câțiva șefi de exploatare, pentru că s-au întâmplat niște greutăți. În sensul că cei care preiau sumele de bani,
spre exemplu, pe condominii să emită acele înștiințări de plată și nu facturi, sunt înștiințări de plată individuale, a trebuit să găsesc soluție să facă acel cod de bară și pe acele înștiințări, ca să poată să citească cei care ne fac încasările. A fost o greutate la început, am reușit să le rezolvăm. Din cauza asta, v-am spus, am făcut experimental decât pe 4 localități care n-au încasări mari, n-am băgat Caransebeș și n-am băgat Reșița, dar sunt convins că la finalizare vom generaliza în tot județul și cred că va fi mult mai eficient pentru societatea asta. Să știți că am fost la colegul meu și am citit încasările care s-au făcut prin aceste proceduri și astăzi am avut o zi record de încasare față de când am declanșat procedura. Asta înseamnă că oamenii încep să se obișnuiască și încep să conformeze procedurile pe care noi le-am stabilit. Domnul director, părerea mea sinceră, acum că am apucat să vă cunosc mai de aproape așa, este că eu cred că de mic copil sau din adolescență ați fost alergic la un cuvânt, incompetența. Adică nu v-a reprezentat niciodată și cred că l-ați eliminat din lexic, pentru că ori lucrați cu competență pe ceea ce faceți și cu oameni de asemenea natură, ori dacă nu, pur și simplu... Știți ce se întâmplă? Eu cred că decât să lucrez cu cineva care este incompetent, este egal atunci când sarcinile trebuie să le faci tu. N-aș vrea să găsesc colegi care să mă lase să le fac eu sarcine. Eu am fost la un curs de management cu șeful poliției bavareze când lucram la poliție și ne transmitea, după ce a stat câteva zile în România, care este situația managerului din poliție în România. Și avea desenat undeva pe monitor, intra un subordonat, discuta o problemă, ieșea afară, apărea o broască pe umăr. Venea încă unul, iar îi punea o broască pe umăr. Venea următorul, încă o broască pe umăr. Și atunci zice, voi sunteți acești manageri. De ce? Pentru voi vă complaceți în situația în care un subordonat nu știe să facă ceva sau nu-l face cum vrei tu, și-l faci tu. Asta înseamnă că tu te abați de la sarcinile tale de serviciu și nu mai ai timp să-ți faci munca pe care o faci tu. Să știți că și eu sunt în situația asta acum. Adică am colaboratori care au funcții de conducere și cu care discutăm o problemă și cred că ne-am înțeles ca și colegi și tragem la aceeași căruță și trebuie să găsim aceeași rezultat și să constat după 2 zile când îmi aduc aminte, pentru că eu am o vorbă și le spun la colegii mei, vedeți că uit, dar mi-aduc aminte. Și când mi-aduc aminte este o problemă și să mi-aduc aminte peste 3 zile să întreb care e rezultatul, pentru că pretenția mea este după ce a primit o sarcină și a executat-o sau nu a executat-o sau greșit, să vină să-mi comunice, să știu cum o tratăm și să fiu informat, să știu următoarea cum trebuie să o tratez, să constat după 3 zile că a uitat. O sarcină care era foarte importantă pentru societate, dar nu e una, sunt 2, sunt 3. E, în situația asta mă face să mă convin că nu va putea să fie un colaborator al meu corect și de încredere. Da. Îmi place că încheiați de fiecare dată frazarea clar, succint, nu e loc de interpretări. Domnul Petru Vădraliu, ascultăm că tot o dați cu meseriașii, electricieni, instalatori, așa e sus pe monitor, mulțumim colegilor de energie de emisie, electricieni, instalatori nu aveți, trebuie să angajați, este vorba de trântorii din diferite partide politice, sportivi, angajați consilieri locali sau județeni, etc. La dumneavoastră în firmă care au salarii foarte mari. Aceștia trebuie să plece din firmă, nu credeți? Păi cred că aici face și curățenie. Dar, domnul Ciobanu, dacă n-ați înțeles, stăpânește foarte bine actul diplomației. Și cred că din cauza asta nu faceți referiri punctuale, domnule, câți au fost fotbaliști, câți au fost oameni din zona electoratului sau s-a disfăcut o zonă electorală. Pentru informarea dumneavoastră, din sportivi. Din tot ce au fost în societate, când am venit eu, este unul singur care a rămas și care s-a apucat de lucru. Deci care vine și lucrează. Nu știu ce a făcut înainte, nu am verificat ce a fost înaintea perioadei în care eu am venit aici, dar vreau să spun domnul Petru Vădaru că am nevoie de electricieni și de instalatori. Am electricieni și instalatori în societate. Eu nu știu și nu-i cunosc pe toți în amănunt să pot să afirm sau să infirm de cineva că este calificat și poate să îndeplinească atribuțiile de serviciu. Zice că trebuie să angajați.
S-ar putea să putem să facem aceste angajări după ce vom face disponibilizările și vom scăpa de meseriile de care nu avem nevoie. Eu sper că prin această selecție, cum zice dânsul, să scăpăm de, între ghilimele, cum am făcut afirmație, eu nu vreau să o pronunț, de cei care au profitat de societate și nu și-au adus contribuția minimă pentru profitabilitatea ei. Chiar dacă colegii mei, pentru că această selecție, ca să nu existe discuții, am făcut două comisii în care am angrenat de la diferite compartimente împreună cu șefii de exploatări și vor face analiza fiecarei angajat în parte pentru reașezarea pe nou stat de funcții, ca să nu fie niciun fel de problemă. Și avem probleme pentru că în societatea noastră, din păcate, angajările nu s-au făcut pe meseriile la care avem noi nevoie și s-au făcut angajările pe meseria la care a venit persoana pe care o angajat. Vă dau un singur exemplu. A venit inginer, să zicem, în domeniul mediului și lucrează la o exploatare unde eu n-am ce să fac cu inginerul de mediu. Așa s-a fost angajat. A lucrat la birou, a făcut niște documente. Ori eu cred că dacă este specialist în ceva, trebuie să lucreze acolo. Sunt meserii care n-au ce să caute în societate. Meserii pe care le-am eliminat. Ce lucrau? Ce ați avut? Suflări la ușa directorului? Sau ce era în schemă și lucruri de care v-ați debarasat? Nu, n-are rost să vă spun, că dacă vă spun acum ce meserii sunt, deja o fie o discuție în presă. În presă și... Da, au fost meserii care nu aveau ce să caute în societate și sunt meserii care nu să se mai găsească pe nou stat și vreau ca să existe meserii. Era frumos să ne spuneți, da? Dacă nu se poate. Măcar una așa de curiozitate. Nu. Da. Nu. Ar fi prea... Ar fi pueril, nu? Să mai bine, preferați să... E mai bine să nu... Dar ce se întâmplă cu... Vă dau exemplu. Psiholog. Psiholog. Adică eu am contract cu medicul de medicină a muncii, care periodic sunt anumite meserii și trebuie supus acestui test psihologic și acest psiholog le face verificări. Spre exemplu, sunt conducători auto care odată pe an trebuie să fac medicina muncii și printre verificări că le face și la un psiholog. Nu știu dacă pentru 4, 5, 6, 7 șoferi trebuie să am un psiholog angajat care să facă aceste testări și nu se justifica, pentru că în afara celor 8 ore, să zicem, într-un an de zile care era angrenat activitate, să fie angajat la societate psihologul. Practic, eu nu îi vedeam sub nicio formă rostă. Da. Este unul din exemple, că sunt mai multe care n-au ce să... Da, măcar ne-ați dat un exemplu, domnul director. Da. În mare, cam asta ar fi discuția. Încercați, practic, o revitalizare a societății Aquacaraș. Așa, pe final, dacă ne puteți spune pe zone, că nu vrem să profităm nici de timpul pe care vi l-ați alocat pentru prezența în emisiune, dar așa, pe zone, care ar fi cea mai stringentă din Cara Severin de care ar trebui să vă ocupați? Că ați vorbit un pic de Bocșa, Moldova Nouă, cum stă Oravița, Oțelul, pe Valea Bistrei, Caransebeșul, Reșița și cred că mai este Anina, evident, care, sau Valea Almăjului, unde știu că primarul Stoicu nu a fost deschis, dar poate acum are o altă opțiune în raport cu noua conducere. Probabil că are altă opțiune, dar, din păcate, Bozoviciu nu intră în area noastră de operare. Nu. Cred că nu face parte din Asociația de Dezvoltare Intercomunicară, iar rețelele de apă și canale administrează, cred că, Consiliul Local de la... din comuna dumnealui, aș fi bucuros. Și să știți că una din intențiile mele este să reușesc să măresc aria de operare, în sensul că până acum sunt vreo 7 sau 8 primari care și-au manifestat dorința să ne predea rețelele de apă și canală, pentru că ei nu sunt pregătiți să le facă operarea conform legislației. Și mă refer aici a un singur exemplu banal, tratarea apei pe care ei trebuie să o facă acolo, simplu fapt că le trebuie aceea substanță hipoclorit, ei nu pot să o aprovizioneze de la Vâlcea, de unde noi ne ducem și o aducem cu cisterna, pentru că de acolo nu le dă la bidon. Ei au nevoie de 15 litri pe lună,
Până acum societatea noastră le-a distribuit acestor primării, nu le mai poate distribui pentru că am verificat și n-am autorizația necesară, fiind o substanță periculoasă, să o pot distribui și am interzis să le distribuim și probabil că mai mulți vor încerca să-și îndrepte atenția către noi să putem să extindem area de operare. Așa că o discuție, aproape toate zonele de operare, mă refer aici la orașe, avem probleme majore pe care trebuie să le rezolvăm. Cele mai mari probleme pe care le avem sunt aceste pierderi de apă, pe care trebuie să le diminuăm, nu o să le putem opri, pentru că pierderile de apă la nivel național pe societățile de apă și canal se ridică în jur la 38-40% față de 52% cât avem noi pe societatea de Brenza, aproape mult de jumătate din apă o pierdem. O altă problemă ar fi situația debitorilor care, după cum v-am spus, se ridică la aproape 130 de miliarde de lei pe care societatea trebuie să desfășoară activități susținute să încerce să-i recupereze și unde trebuie să depunem eforturi susținute toți angajații societății în acest sens, pentru că cu cât recuperăm mai mult, reușim să achităm mai mult din obligațiile pe care le avem. Și sunt zone din județ care ne creează probleme în ceea ce privește exploatarea, pentru că sunt și geografic astfel de repartizate. Spre exemplu, la un calcul făcut de mine pe zona Luanina, societatea este pe pierderi, pentru că sunt abonați foarte puțin. Sunt împrăștiate puțurile de apă de unde le extragem ca să putem să facem alimentarea și practic nu prea acoperim încasările cu cheltuielile pe care le avem în acea zonă și trebuie să găsim o variantă de rentabilizare și acolo. Avem probleme mari în sensul că încă sunt zone în care se facturează apa în paușal, adică nu există contorizare. Nu s-a făcut această contorizare, unele sunt de când s-au înființat rețelele de apă și canal de acum 30-40 de ani și ne-am complăcut până acum să facem această facturare în paușal, pentru că, din punctul meu de vedere, ne păcălim, în sensul că cantitatea de apă pe care o consumă clienții noștri este mult mai mare decât cea pe care le-o furnizăm și voi încerca să găsesc o soluție de contorizarea și eliminarea paușalului în totalitate. Mai avem o problemă pe care vreau să găsesc și aici rezolvarea referitor la consumurile de apă care sunt din hidranții publici. Știți că a fost o discuție, eu le-am cerut primăriilor să-mi identifice de unde se aprovizionează cu apă pentru datul pe străzi sau pentru spațiile verzi, florile pe care le au în zonele lor și chiar cantitățile de apă pe care pompierii le alimentează pentru stingerea incendiilor, pentru conformitate cu legislația, acea cantitate de apă trebuie plătită de consiliile locale. N-am reușit până în momentul de față să fac o situație estimativă, dar și acolo sunt sume de bani importante pe care Aqua Caraș ar trebui să le încaseze și cred că așa este corect, că cine consumă trebuie să plătească. Și o problemă deosebită pe care o avem în momentul de față datorită faptului că depășim parametrii tehnici la apa uzată după ce iese din stațiile de epurare, atestată prin controlele pe care le fac apele române periodic, și știți că există această prevedere legală că poluatorul plătește în situația în care nu putem elimina în natură la parametrii tehnici, se aplică penalități. Penalități, să știți, care sunt foarte mari. Noi avem obligație legală ca și noi, la rândul nostru, la cei cu care avem contract, conform legislației, sunt poluatori de risc 1 și 2, pe care noi trebuie să identificăm și să le facem analizele la rândul nostru și să le aplicăm acele penalități, adică le primim de la apele române și trebuie să le dăm mai departe. Am început acum să fac această situație și să știți că am făcut un program de control pe acest segment de activitate și am constatat că sunt foarte mulți care sunt de risc 1 și 2, poluatori, care apele pe care le deversează în canal nu sunt la parametrii tehnici la care sunt trecuți în contractele pe care noi le avem cu ei. Am o societate care, spre exemplu, pe decembrie a primit o penalitate de 90 de milioane, în ianuarie a primit de 100 ceva de milioane. Este o societate care
are fabrică de mezeluri. Adică ei trebuie să aibă niște dotări cu separatoare de grăsimi, cu, să nu le deverseze, pentru că noi aproape putem să neutralizăm ceilalți factori de poluare, dar nu pe toți îi putem neutraliza, că nu suntem pregătiți pentru asta. Și asta înseamnă că trebuie să acționăm și noi să îi determinăm, să respecte și legislația, cum pe noi ne obligă apele române. Deci spuneam că și pe acest segment avem probleme aproape în toate orașele. Avem probleme pe zona lui Bocșa, unde nu există stații de epurare și toate deversările se fac în Bărzava și unde primim penalități în permanență de la apele române și unde cred că nu avem practic noi nicio vină și să plătim acele penalități pentru că stația de epurare nu este făcută. Dar dacă legislația așa este, trebuie să ne supune că n-avem ce să facem. Probleme mari sunt și pe zona stațiunii Băieri Herculane, unde sunt consumatori mari de apă, știți că sunt hotelurile, sunt pensiuni multe acolo și unde, din punctul meu de vedere, vis-a-vis de cantitatea de apă brută pe care noi o introducem în uzina de apă și față de apa care este pentru canalizare, e o diferență majoră, ceea ce înseamnă că ori acele pierderi, între ghilimele de care vă spuneam, sunt acele ocolișuri făcute și unde vom face acțiunile cu dotările corespunzătoare să putem să facem diminuarea. Eu cred că printr-o muncă susținută, riguroasă, serioasă și conștiincioasă, vom reuși să îndreptăm lucrurile. Nu pot să spun că putem să fim perfecți, pentru că e aproape imposibil să fim perfecți, având în vedere că ne zbatem, între ghilimele acest cuvânt, că ne zbatem să putem să asigurăm calitatea serviciilor noastre. Probabil că dacă vom reuși să luăm acel credit, vom debloca acele proiecte, vom reuși să plătim constructorii și vom beneficia de acele modernizări și extindere de rețele, vom putea să îmbunătățim calitatea serviciului care este dezideratul nostru și care îmi stă în față mie pe perioada mandatului. Un cuvânt pentru cei care nu înțeles încă faptul că trebuie să intre serios în muncă pentru angajații de la Aqua Caraș? Deci angajații mei trebuie să înțeleagă, ca să poată să-și păstreze locurile de muncă, să dea dovadă de seriozitate, să încerce să-și perfecționeze pregătirea, pentru că, din păcate, cum spunea cineva mai înainte, sunt și cei care au fost angajați așa cum au fost angajați, dar în momentul gândit în echipă, trebuie să începi să joci cum joacă echipa, că altfel nu poți să participi la rezultat și echipa te elimină. Adică trebuie să fie conștienți că prin modul lor de comportare și implicare în activitate își vor păstra locurile de muncă în viitor. Altfel, nu o să le garanteze nimeni locurile de muncă pentru unii care au fost călduroase și fără efort și transpirație, pentru că, să știți, cum vă spuneam anterior, sunt colegi care chiar fac sacrificii. Acum 2 săptămâni de zile am avut o intervenție pe Govândari, chiar pe Bulevardul Mare, în care a început să-și un pic de ploaie și am trecut unde interveneau colegii mei, sâmbăta, și erau toți uși și niși, pentru că dădea acea brumă de nisoare, și atunci, stând și mi-am dat seama că sunt oameni serioși și care, să știți că merită să lucreze în societatea noastră și care au o vechime și au experiența necesară care poate să-și desfășoare activitate. Din păcate, au fost și colegi care, unii au plecat, și s-au retras când au trebuit, dar cred că... La momentul oportun. La momentul oportun, cred că au dus și la o imagine care nu e cea mai bună pentru societatea noastră. De ce nu ne spune domnul director de apa de la Câlnii, cred că vrea cineva să ne... Silvia Apostol. Silvia, nu ai fost... Mesajul nu e foarte bine transmis, nu știu ce ai vrut să ne spui, de ce nu ne spune domnul director apa la Câlnic, sau nu ne aduce apa la Câlnic, probabil. Eu cred că este apă, nu? La Câlnic, ce știu eu. Nu? Este și acolo se derulează. Cartierul Câlnic al Reșiței, ca să fim mai... Și acolo se derulează. Vă spun, dacă vom reuși să accesăm acest proiect, care este de 130 de milioane de euro, practic vine să facă completare la cele două proiecte derulate anterior, cu privire la modernizarea și extinderea rețelelor de canalizare
atât în zona urbană, cât și în zona rurală. Aceia au salarii foarte mici, comparabil cu alții, zice. De, cred că de angajați, domnul Petru Bădrare, am revenit. Aceia au salarii foarte mici, comparabil cu alții. Este vorba de deci nu vă spun un secret. Electricieni și instalatori, probabil. Nu vă spun un secret. Media salariului în Aquacara și în momentul de față este jur de 2400 de lei salarul brut. Brut. După trecerea obligațiilor de la angajator la angajat, media, deci efortul pentru un salariat pe care îl face societatea cu contribuțiile care s-au băgat în salariu, cu drepturile salariale și obligațiile pe care le au, se ridică în jur de 3200 de lei la nivelul societății. Să știți că nu sunt salarii mici în comparație cu alte societăți. Sunt salarii în societatea noastră care... Păi asta spune omul, zice, salariile ar fi mari probabil în zona de TESA și conducere, sau eu știu, probabil că aici... Aici aduce salariul mediu și îl ridică, probabil. Am găsit o situație la societate care, din păcate, nu este una corectă. Adică, un instalator din Reșița are salariul cu aproape 7, 8, 10 milioane, chiar mai mare decât un instalator de la Băile Herculane. Nu mi se pare corect și cred că ar trebui să se facă o grilă de salarizare corectă pe care să o port în negocieri și în consultări cu reprezentanții sindicatelor și ai salariaților, pentru că practic este o muncă identică, o muncă egală și la care ar trebui ca să fie și o retribuție egală. Este o problemă pe care o am în atenție și trebuie să încerc să-i găsesc o rezolvare legală, pentru că atunci există aceste discrepanțe, sigur că există discuții și mi se pare normal să fie discuții, că dacă eu lucrez la fel cu ce lucrați dumneavoastră și dacă eu sunt șofer și dumneavoastră sunteți șofer, ar trebui să avem cam același, dar din păcate să știți că aceste discrepanțe salariale sunt și în sistemul bugetar. Știți care e cea mai tristă insectă din România? Fluturașul de salariu. Fluturașul de salariu. Da. Domnul director Nicolae Miu Ciobanu, director general Aqua Caraș, a fost alături de noi. Vă mulțumim mult de tot că ne-ați luminat și ne-ați arătat un pic orizontul și viziunea pe care o aveți în misiunea grea, aproape imposibilă, pe care mi-ați asumat-o odată cu preluarea acestei funcții. N-am vrut să mai vorbim atât de trecut, de personajele din trecut, pentru că nu e frumos să lovim în cei care au fost. Au încercat și ei să facă cât au putut. Probabil că se putea mult mai mult. Sigur. Din ceea ce ne-ați spus astăzi, asta înțelegem. Dar important este că cu dumneavoastră la timonă se pare că este o șansă. Și eu sper să fie o șansă. Din cauza asta mă zbat și vreau să spun că sigur nu voi putea să ating obiectivele pe care mi-am propus și vreau pe această cale să mulțumesc celor care au venit alături de noi și care au înțeles. Am aici Consiliul Județean, am aici Primăria Reșița, care după Consiliul Județean este al doilea acționar în societatea noastră și fără de care și împreună cu dânșii și cu sprijinul dânșilor nu vom reuși să ajungem la luminița de la capătul tunelului, pentru că suntem într-un tunel acum și am văzut luminița și trebuie să ajungem acolo să dăm de lumina mare ca să putem să rezolvăm situația. Mă bucur că am oameni care înțeleg necesitatea funcționării acestei societăți și cred eu că discuțiile care s-au purtat pe marginea societății Aqua Caraș ar trebui să se poarte după ce societatea reușește să se pună pe făgașul normal și atunci să pot purta discuții referitoare la orice fel de negocieri privind acționariatul sau în momentul de față cred că prioritar pentru noi trebuie să o salvăm, să o punem pe roate să funcționeze, să o facem să fie profitabilă, pentru că poate să fie profitabilă această societate, după care vor găsi, cred eu, la masa discuțiilor soluțiile care trebuie să le găsească. Spuneam că mă bucur că sunt oameni de calitate și care pot să înțeleagă și cred eu că împreună, dacă vor trata în aceeași
variantă în care au tratat-o acum, în perioada scurtă de când sunt, când am reușit să ajungem cu garantarea din partea Consiliului Județean și cu sprijinul primăriei Reșița în câteva probleme pe care le-am avut acolo, vom ajunge la soluția finală care va fi benefică pentru toți locuitorii județului care se vede. Eu sper că la sfârșitul mandatului... Nu vă gândiți încă la sfârșitul de mandat, că mai aveți până acolo, domnul Cioban, acum, sincer, chiar... Sigur. Nu, zic, la sfârșitul mandatului să nu fie o situație în care să ajungem să ne, cum să spunem, să ne criticăm că n-am reușit să... Și eu voi face tot ce este posibil și toate priceperile mele vor fi pentru această societate, pentru că... E mai greu la Coacaraș, în postura de manager, decât din postura de prefect sau director la ITB-ul? Cum ați face o comparație? O scară de la 1 la 10, cred că este de 10 ori mai greu decât la ITB-ul și cam de vreo 8 ori mai greu decât la prefectură. Sincer vă spun, da. V-am spus și anterior, una să lucrezi la bugetar când ai bugetul asigurat și știi că ai salariile asigurate și nu s-a întâmplat până acum să nu-și ia bugetarii salariile, și una când trebuie să faci tu eforturi deosebite. Când pleci de pe minus, practic. Ești măcar minus, de la zero. Să găsești soluții ca oamenii să-și ia salariile, să le duc acasă, asta de două ori pe lună, pentru că la noi se dă avans și lichidare, să ajung să plătesc cu obligațiile către stat, pentru că ăștia sunt prioritare, să plătesc eșalonarea către ANAF și să încep să plătesc și din obligațiile anterioare către clienții noștri. Domnul Petru Vădrariu, cred că ultima apreciere, aveți nevoie de o echipă pe care să o creați corect și cinstit. Evident, corect și cinstit, că cred că altă soluție nici nu este în raport cu ceea ce înseamnă asta Zacoacarașul. Dacă... Nu știu cine și-a permite acum să nu creeze o echipă corect și cinstit, pentru că eu vă spun, fac o comparație cu mulți colegi, când vin la serviciu, intru în mină. Îmi iau lămpașul lângă mine și mă bag jos în puț ca să pot să supraviețuiesc. Cine credeți dumneavoastră că și-ar permite să facă o greșeală acum și să aducă pe cineva care este și nepregătit și să poată să facă parte din echipă și să muncesc eu practic pentru... Eu am nevoie de ajutor acum și nici de cum de fotbalist și de sportiv care să... Și de dansator la bară. Exact, la bară. Da. Mulțumim încă o dată sponsorilor emisiunii: Market, Gradimex, Absolut Auto, Via Nord, Del Centro, Roseba Trans, Rockers Inn, Super Clean, Atris Invest. Eu îmi cer scuze că vorbesc așa pe nazal, nu am nicio preferință, Edith Piaf sau Charles Aznavour, dar s-a întâmplat să mai și răcim, suntem oameni. Domnul director Nicolae Mio Ciobanu, vă mulțumesc mult de tot pentru prezență și vă urez din suflet mult succes și să readuceți Acuacarașul acolo unde cred eu că merită, pe zona de profitabilitate. Mulțumesc pentru invitație și să auzim mai de bine. Toate cele bune. Mulțumim colegilor din regia de emisie, Andrei Ardelean, Rebus Marcu, Sergiu Taban am fost. La bună reauzire săptămâna viitoare.